Buongiorno Italia. Madre mia, dar uite că nu știam că tu parlare italiană. Bravo la tine, bravo. Învățăm italiana, învățăm chinezește, învățăm de toate. Tu ești una ragazza foarte deșteaptă în creierii tăi, cum ar veni. Capisci? Ma non capisci? Perfetto, am nimerit-o la fixo. Trecem la mâncare, de exemplu. No, no mangiare. Da, dar e complicat acolo. E pasta, Lasagna. prosciutto, Porchetta. mascalzone. E lasagna. Da, nici nu mai zic că-ți prinzi urechile. Nu? Mă luăm ușor, dar Parmigiana di vino cu mucegaio. ți-ai explicat-o mult mai bine decât puteam să o explicare eu, cum ar veni. Ia uitați, ia veniți încă porchetta. No so, nu e. No? No piaci? Sì, certo, ce, non mai credere, no? Si? Sì, bravo, come si dice? Da brava. Amortăciunea asta în Italia, ți-i trimis patronului. Io sono il capitano, il capo della comunitate di italieni. Vă urez poftă bună, mangiare. Buon giorno, bam, și aia a fost. Te pup, papa.